Vă salut! Vorbim astăzi despre crizele induse artificial în sistemul capitalist și din ce cauză apar ele. Păi, ca să le înțelegem, facem o paralelă între muncitorul, hai să zicem mai general așa, executantul modern de ordine, că nu mai e muncitor de fabrică ăla, în condițiile în care muncitorii au fost lăsați pe liber, au fost înlocuiți cu roboți și altele. Deci facem o paralelă între acest executant de ordine, cel care se înscrie într-o ierarhie de comandă, cu un șef care comandă și ceilalți care execută, cam la fel cum se face în armată. Da? Și, desigur, cu un astfel de militar din armată, cu un veteran din armata americană, care pleacă el inițial așa la război. Nu-și pune întrebarea, domne, turnurile alea gemene oare chiar cad în urma unui incendiu? Sau, domne, dacă tot au intrat avioanele alea în turnurile gemene de la World Trade Center, oare avioanele alea de stingere de incendii, de ce n-au avut voie să intervină și să stingă respectivele incendii? Stingeau incendiile, poate nu mai cădeau nici turnurile și nu mai plecau nici la război în Irak. Sau, domne, avioanele alea de vânătoare care, nu știu, în 10-15 minute fac America nord-sud, est-vest și care supersonice, oare de ce nu s-au dus în zona atunci când a fost problema și dintr-o dată au fost trimise către Oceanul Atlantic? Nu-și pun un problema asta. Și drept că nici la televizor nu se aude și dacă nu te informezi decât de la televizor, atunci ce faci? Te gândești, băi, hai că uite au venit Al-Qaeda, au venit Bin Laden, a venit Saddam Hussein să ne distrugă pe noi aici în America. Mă duc și eu peste el. Deci nu spui la început problema asta. Și te duci în armată și te duci acolo, sigur. Mai auzi din când în când unii niște conspiraționiști, domnule, niște nepatrioți care nu vor binele poporului american, niște trădători de neam. Mai audi așa, dar o ignoră și atunci se duc așa ca niște bărbați cu pieptul în față la război. Ia! Wow! Wow! Hau! Da? Și peste un an, doi, după ce aud bombe zi de zi, le șuieră gloanțele pe la urechi, se întorc așa. Aoleu! Aoleu pe PSD! Da. Post-traumatic stress disorder. Ce ne face, mă? Și începe tristețea apoi. Mulți devin activiști civici, că uite, îi vezi la un moment dat pe YouTube, domne, am luptat în Irak! Sunt puternic, am luptat pentru țara asta, știi? Și uite, acum tu polițist nu mă respecti, pui glonțul asupra mea și polițistul stă așa puțin, bă, ai luptat, dar n-ai murit, bă, dacă tot te-ai dus trebuie să și mori, ia de aici un glonț, pac! Da? Trist. Dar cam ăsta e adevărul. Și de asta mulți veterani din ăștia care merg pe teatrele de operațiune în războaiele purtate de Statele Unite de-a lungul și de-a latul pământului ăstuia, la un moment dat se trezesc cu diferite tulburări din astea psihice și într-adevăr devin atunci foarte răi. Din eroi ce fusese răi la început, așa și bățoși, se întorc ba fără o mână, ba nu știu ce, ba cu diferite probleme, da? Ca așa se întâmplă. Ei, din cauza asta, serviciul militar în Statele Unite e periodic, așa, un an, doi, trei, după aceea, du-te tu frumos, du-te, ceartă-te cu poliția, nu fă aici probleme. Să știți, cam așa e și cu executantul modern de ordine, care are propriul război. Da, poate vă sună cumva cunoscut termenul ăsta de target. Target, adică țintă. Targetul ce e? E planul. Nu se mai cheamă cum se chema pe timpul Ceaușescu. Planul cincinal. Acum avem target. We targeting. No?
E, la fel și elevul sau studentul mai ținut pe banii părinților prin facultate sau prin liceu, când termină liceu, se duce și el la fel în război. Pac, vreau să fac, vreau să dreg, vreau să fiu cel mai nu știu cum. Da? Mă duc, mă angajez. În ierarhia asta de comandă, el se angajează inițial acolo, la bază. Da? Și după vreo 10-15 ani, acum și depinde de stres. Că dacă e stresul mai mare, maxim 10 ani. Vă spun eu, care am lucrat în graphic design vreo 10 ani așa și după ce am tras linie, nu mi-a plăcut ce a ieșit. Da. Dacă stresul e mai mic, poate să țin așa vreo 20 de ani. După 20 de ani sau 10 ani, în funcție de stres, depinde acolo, îți cam vine să-ți iei lumea în cap. Cam cum am făcut și eu. Da. Efectiv am început să protestez împotriva neregulilor din societate. Ei, dacă toți am face așa, s-a întâmplat o nouă revoluție franceză. Știți ce s-a întâmplat la Revoluția franceză, nu? Să știți, e foarte importantă. S-au răsculat toți, sau mă rog, majoritatea francezilor, parizienilor cel puțin, și-au tăiat capul regelui. Ups! Răscoalele, revoluția asta, în general au eșuat, dar uite că atunci s-a întâmplat să reușească cel puțin pe moment. I-au luat capul regelui. Așa face omul frustrat, care își dă seama că a fost păcălit. Da. Și păcăleala cam este că... Da. Îți dai seama după vreo 10 ani, băi, și-au bătut ăștia joc de mine. Da. Cum mi s-a întâmplat cu mine. Da. Mi-am luat și eu un credit imobiliar, da, ca orice om care crede în capitalism și în corporatism. Da? Și uite, asta este marea mizeria capitalismului, știi? Măcar comunismul spunea care este ținta, care e dușmanul. Băi, cola, dușmanul de clasă care? Burghezul, noi ce mă luăm, că să fim tra. Băi, capitalismul nu. Capitalismul face așa cu aliații, știi, asta e. Eu, uite, de exemplu, a fost unul dintre cei mai mari aliații, unul dintre cei mai susținători ai capitalismului până când am văzut, da. Și uite, generația mea, până la urmă, a fost așa schilodită, să zicem așa, emoțional, în corporațiile astea nemenice ale capitalismului, da. Că nu, după vreo 10 ani de plată a unor rate duble la creditul imobiliar, m-am trezit că nu plătisem nimic din contul propriu zis. Totul era doar dobândă, după 10 ani. Dar ce mi se spune? Hai că băi, te duci, ești art director, ești manager mai nou, știi? Nu ești sclav din ăla, știi, de la bază. Se spune că ești manager mai nou. American Dream, adică tragi tare și ajungi undeva în top, în vârf. Ups. Da, și după 10 ani așa de pierdut timpul și, cum să zic, irosit viața, la un moment dat îți iei lumea în cap. Da, cum am făcut și eu. Ei, ca să evite așa ceva, băieții deștepți au venit cu strategia asta crizei periodice. Anume, facem o criză, cum a fost în 2008-2009, care vine din din criza real estate, American real estate, afacerilor imobiliare, că de acolo a plecat, cu dobânzi din astea ciudate, cu credite neperformante, cu sistem bancar, cu etc. Și de acolo toată lumea s-a pornit criza asta. Și toată lumea a crezut. Ei, la fel și acum cu criza pandemiei. O bună oportunitate să mai creăm o criză din asta. Ce face criza? Două lucruri interesante face. Unu, în primul rând, îi dirigează așa discret pe cei care s-ar putea să devină ulterior așa ultrași împotriva sistemului capitalist, se trezesc că după vreo 10-15 ani de exploatare și-au irosit viața, nu o să-și o trăiască, cu sâmbăte lucrate, cu crunch time, cu, eu știu, 10, 11, 12 ore lucrate pe zi, poate și mai mult. Da. În schimbul banilor, dar guess what? Banii ți ia banca prin dobândă. Guess what? N-ai unde să cheltui banii aia, că nu mai ai timp liber. Ups! Interesant.
Ei, și ca să nu ajungă în zona asta, le dai tu drumul de la început. I-ai lăsat cu o sumă de bani și ai provocat criza și ei ce să facă? Se duc să-și trăiască viața. Bă, cât e criza asta, hai că îmi dau demisia de la jobul ăsta, revin peste un an, 2, 3. Ei, și într-un an, 2, 3, poate că, cine știe, își fac o familie, își găsesc alt stil de viață, își dau seama, bă, hai că cu mai puțini bani se poate trăi, de fapt, mult mai bine decât cu mai mulți bani. Asta e o dovadă de înțelepciune și pe care ți-o dai, uh, îți dai seama de așa ceva destul de târziu în viață. Nu-ți dai seama la început. Și e normal, într-un fel, să nu-ți dai seama că atunci când ai, eu știu, 20, 25, 30 de ani, trebuie să tragi, să-ți atingi potențialul. Da. Iată că o criză reușește să fie așa un fel de declanșatoare de avalanșă. Ca să nu ai o avalanșă mare, există niște joburi din asta de declanșare de avalanșă în mod artificial, mai mici, câteva mai mici, care nu produc daune, decât una mare care distruge tot, mai bine câteva mai mici, cum este cazul cu această criză periodică odată la 10 ani, după cum vedem o experimentăm aici, în România cel puțin. Prima în 89, a doua da, în 2009 și uite acum în 2020, 2021 încă una. Și atunci ce faci tu ca sistem? Foarte inteligentă mișcare. Îi atragi pe alți tineri, alți... Că ce să faci? Ești tânăr, n-ai de unde să știi, că nu ți-a spus nimeni. Da, dar ești luptător, ești entuziasm. Ia! Nu? Da, după aceea, după vreo 10-15 ani, legumă, nu? Asta e sistemul. Te macină, te fierbe, te pune la murat frumos, așa. Și tu te simți bine acolo ca broasca în oala de 100 de grade cu apă în ea, nu? Asta e realitatea. Deci odată ăia care sunt să zicem, revoluționari, dar care ajung așa la limita fierbei, sunt lăsați deoparte. Vin alții tineri în locul lor. După aia, alții care sunt dispuși să muncească pentru mai puțini bani, într-un volum mai mare de muncă, sunt lăsați. Uite ce triere șmecheră cu această criză. Foarte inteligentă, nu? Hai să recunoaștem că e super inteligentă. Și din 39, de când a fost marile crize, 39 a fost de fapt cea mai mare criză, dar n-au știut băieții inițial cum se face. Să nu o facem foarte mare. Atunci au făcut foarte mare, au oprit tot. Și uite că asta a dus la efecte adverse, sentimente din asta anticapitaliste, anticorporatiste și se spune că Germania nazistă ar fi fost cumva extrema dreaptă. Pare așa că extremă dreaptă pentru că se luptau cu comuniștii naziștii, da, acolo în Germania. Dar în realitate sunt mai mult socialiști în partea alaltă, în zona aia de extremă stângă. Da. Că extremele sunt cam la fel, se unesc la un moment dat, deși par foarte departe una de cealaltă. Dar ele se unesc. Da. Și uite că spre asta ne ducem. Rezultatul care? Uite, în 30 de ani în România, niște bogați din ăștia care se fac în 200-300 de ani într-o societate echitabilă, da. Iar poporul sărăcește. Dar eficiența sistemului e maximă. Se strică economia, se pune pe butuci, da. Drumurile, vai și amar, se creează tensiuni sociale. Vrei să te duci la doctor, mai bine stai acasă că ai mai multe șanse, că acolo poate iei infecții de prin spitale din cauza dezinfectanților diluați. Și acolo mai curând mor. Deci dacă te duci acolo bolnav, n-ai nicio șansă. Că dacă, eu știu, te duci la privat,
Dar spitalul, în mod normal, spitalul de stat a ajuns un abator în momentul ăsta. Să-ți găsească așa o scuză, da, pentru că asta e sistemul până la urmă. Un fel de, să zicem, un cenzurator de opinii diverse și la fel cenzurator de personaje care nu se aliniază, cum ar fi cei slabi, cei săraci, cei bolnavi, băi, eliminăm, ca în Sparta. Au, au, au! Da. Ca în Sparta antică. Cei bolnavi, cei bătrâni, cu el pe stânci. Nu mai lăsăm. Doar cei profitabili rămân. Deci și asta este o adevărată. Ce vedem că e asta? E o adevărată eugenie socială. Un adevărat darwinism social practicat, nu de natură, practicat de omul lacom, da? Care ce vrea să facă? Să elimine pe aia care sunt neproductivi. Hai, la o parte. Vă facem, eu știu, un colectiv acolo, să vă speriem. Vrei să ieși la distracție, tinere? Pe riscul tău o faci, s-ar putea să mori. Te duci la spital, pe riscul tău o faci, s-ar putea să mori. Mergi cu mașina pe stradă, ai grijă, s-ar putea să mori. Și atunci ce faci? Pleci tu din țara asta, că n-ai ce să faci până la urmă. Da? Te duci dincolo. Și uite, România și-a vândut cetățenii dincolo. Da. Afacere bună. Da, pe ce crezi că iau bani politicienii, polițiștii, jandarmii și ăia de sus, mai ales ăia de la inteligencii. Ăia cu dăsta pe aici. Că ăia organizează totul. De unde iau banii? Eu de acolo, din profitul de pe urma mâinii de muncă ieftine. Este europenii, special românii. Da? Duși dincolo. Ăștia sunt banii, nu? Și asta e cu criza, cu pandemia. Ce să mai vorbim? Da, e exagerat acolo. Luăm frumos de la cancere, de la diabet, de la, eu știu, obezitate, morții și pune la COVID, creăm acolo boală. Da. Mai un mort pe aici, pe acolo, mai auzim. Nu știm despre el. Dar cu toate asta, creăm criză. Da? Și vedem că viața din ce în ce o ia tot în jos, tot în jos, tot în jos. Din 89 tot în jos ne ducem. Ce avem? Am luat haine, avem mașini. Ce să facem? Că avem haine și mașini. Asta e tot spilul schimbării ăsta. Ce avem? Haine mai bune, mașini mai multe, dar uite că acum nu prea mai avem pe unde circula de mașini. Ce ne facem? Nu mai avem cum să mergem, sărim peste ele. Da. Și Coca-Cola. Bea Coca-Cola, tine, până începe să te usture stomacul sau, eu știu, tot felul de sucuri din astea. Da, și mâncare, avem mâncare. Da. Asta trebuie să neapărat să ne aducem aminte că avem mâncare. Mâncare din aia care umflă, făcută cu hormoni. Crește puiul de găină într-o lună cât porcul. Jiu! Ciu! Și la fel ne facem și noi. Mâncăm, luăm 2-3 guri din ceva, ne face cât batoza, cât elefantul. Și suntem totuși ne e foame în continuare, suntem nehrăniți. Băi, dar frumoasă societate mai avem, nu? Păi și, băi, fraților, stau și mă gândesc și eu așa cum peisajul ăsta social absolut toxic. Cum vreți, mă, să reacționeze tinerii, maneliștii? Că văd că l-ați criticat pe Shelly, că ascultă manele și că nu știu ce. Mircea Badea pe la Antena Tristă. Aoleu! Ascultă Shelly manele. Ce ne facem? Trebuia să primesc și eu premiul Nobel. Și când să primesc premiul Nobel? Că veniseră încoace cei din Suedia, veniseră în România. Și când se ia Mircea Badea premiul Nobel și să-l da acolo, se auzea dintr-o cameră. Shelly, ascultăm manele. Vai de noi, ce ne facem? Bă, Mircea Badea, nu mai primești, premiul Nobel, nu mai. Că uite, tu ai un popor care ascultă manele, vezi? Păi și cum, mă, frate, să nu te crezi? Țoancă uraganul, nu știu, taifunul, cataclismul, că reacționezi și tu ca om până la urmă. Și tinerii ăștia fac la fel, într-un fel. Păi dacă nu le dă sistemul ăsta niciun fel de
oportunitate, niciun fel de perspectivă, decât dacă sunt copii de bani, gata, da, ce să facă și ei? Trăiesc și ei în lumea asta lor, a forțelor cosmice care se întâlnesc, nu știu. Da. Devii din ce în ce mai narcisic pe măsură ce însuși sistemul social devine mai anacronic. Da. Asta e realitatea. Că ne place, că nu ne place, așa reacționează efectiv corpul uman psihicul uman care se simte amenințat din toate părțile. Ieși afară, dă mașina peste tine sau dacă mergi cu mașina faci accident că nu sunt șosele și te stâmbulzești și trafic uriaș și înjurături și nu știu ce, sau te duci la spital, te gândești la perspectiva unei boli, da? Te duci acolo, pac, ești cu picioarele înainte, da? Într-o astfel de perspectivă e clar că ce faci? Îți dezvolți ego-ul, e un mecanism de apărare până la urmă, ca să zice așa din punctul de vedere al psihanalizei clasice. Adică eu cumva încearcă să reacționeze la agresiunea asta. Freud credea că, mă rog, narcisismul e parte din natura umană, da? Și tot ce înseamnă tulburare psihică există în potențial în om ca natură și doar cultura cumva aplatizează. Poate să fie și așa, dar eu nu cred. Părerea mea este că omul mai curând e bun și curat și sănătos și după care, ia uite, devine narcisic sau, eu știu, evoluează câte o tulburare psihică în funcție de mediul ăsta social, anacronic în care trăim. Da. Păi ce să facă un biet tânăr care nu are nicio perspectivă decât să emigreze, dar este efectiv gonit, bălașutul, du-te și produ bani, exact ca și peștele pentru prostituată, du-te și produ, ce faci aici? Scoate banul. La fel și statul român, spune tânărul, du-te și scoate banul încoace, muncește dincolo, fă-ne mândri, că așa ne luăm noi salariile. No. Și atunci ce face bietul tânăr? Păi e clar că se refugiază și el în manele. Se crede și el atunci, nu știu, într-o petrecere, se crede și el buricul pământului. Da? Ca să aibă și el certitudinea asta că e respectat ca om. Într-un sistem în care ești tratat ca un gunoi. Da? Că noi ne-am întors, din păcate, cu capitalismul ăsta în perioada antică, în mitologia greco-romană, care făcea așa distinție între omul de rând sau sclavul, să-i zicem, și mai de jos decât omul de rând și aristocrația, care venea cumva din ce? Din zei, din eroi. Da? Ăia erau adevărați oameni. Ceilalți erau așa, n-aveau dreptul la mântuire, n-aveau dreptul la, să zicem, a fi recunoscuți ca oameni. Da? Așa se întâmplă cu noi acum, în epoca drepturilor omului. Da. Omul nu mai e respectat. Mamă, se face vâlvă. Hai, ce facem cu avorturile? Băi, o ființă umană acolo. Vrăjeală totală. Ei au nevoie de multă populație, cât mai îngrădită, cât mai ținută așa în închisoare, ca din momentul în care iese să execute cumva ordinele față de închisoarea inițială, să pară așa o eliberare. Băi, dă-mi voie să te slujesc, dă-mi voie să te pup, dă-mi voie să-ți pup pantofii, dă-mi voie să fac ce vreau pentru tine, nu mai lasă-mă afară din închisoare. Cam asta e ideea și cu avorturile, până la urmă. Nu vorbesc de cei care sunt foarte religioși și chiar trăiesc religios. Nu ca Becali care zice că Hristos, că face, că drege, dar el pe la spate umblă cu afaceri necurate. Măi, Becali, ce zicea Hristos apropo de bogăția pământească și împărăția cerului? Ha? Ce spunea acolo cu acul ăla? Ce spunea Hristos despre cămila prin urechile acului sau bogatul în împărăția cerului? Ha? Eu nu am
Trebuie să existe și bogați, nu am ceva așa împotriva bogaților. Băi, da, atunci când e discrepanța prea mare, deja societatea e super anacronică, cum se întâmplă la noi sau în America. Trebuie să existe și bogați, pentru că ei trag așa, într-adevăr, fac lumea eficientă, da, fac lucrurile mai bine. E clar, asta e adevărul. Păi da, când tu, unul ca, nu știu, să zicem, chiar uite, Becali, că veni vorba de el, când tu ai pe nimic o avere din asta incomensurabilă față de restul oamenilor, că așa este, incomensurabil, ai atâta săraci în țara asta, pentru faptul că tu ai reușit să faci niște speculații. Și atât. Ce fel de societate e asta? Un analfabet și un excroc. Asta este. Becali, îmi pare rău pentru echipa Steaua cu care am ținut când eram copil. Dar asta e realitatea. Da? Și, din păcate, lucrurile pot evolua și mai urât de la narcisismul ăsta, că, vezi, pe măsură ce lumea devine așa un fel de țarc din ăsta foarte aglomerat, cu oameni ținuți așa în condiții din astea nefericite, evident că îi dezvoltă sentimente din asta paranoide de dușmani care vin și te atacă dintre comunitatea ta de acolo. Te simți atacat. Da. Și uite, poți să compensezi cu sentimente din asta de dragoste pură, ideală, care le trăiești în mod normal la adolescență, dar începi să le trăiești așa și pe la viața de adult. Dar tu ai soție, ai copii, dar te gândești deja la cum să iei viața de la început. Păi da, te gândești că dacă nu ți-ai trăit-o până acum și ți-ai bătut joc de ea, te cam gândești. Dar mă rog, asta e altă poveste. Narcisismul ăsta de bază are niște excese foarte ciudate, că maneliștii care se cred uraganul, taifunul și eu știu cel mai tare din parcare. Da? Ăsta este un narcisism de ăsta ușor. Știi? Ne deranjează pe noi în general, pentru că nu prea ne place să vedem că altul ne ia în față. Dar asta să vedeți că situația devine și mai urâtă. Asta este un narcisism, așa să zicem, care ține de tulburările de personalitate. E unul de la din paranoia. Știi? Un narcisist dus așa un pic mai sus, nu la paroxism, dar un pic mai sus, în care paranoicul este o formă de aia de filiație, în care paranoicul se crede schimbat la naștere, nu-și mai recunoaște părinții, bă, se zice la ei, bă, ce ați făcut, bă, duceți-vă, bă, și luați-vă copilul, că eu sunt de fapt copil de rege, eu sunt copilul marilor bancheri, eu sunt copil de, da, papa, mai mult decât atâta. Mai mult decât narcisismul ăla din manele. Eu sunt deja, chiar sunt rege. Da. Trebuie să iau tronul. Dar m-ați încurcat voi la naștere. Da. Dă o explicație foarte interesantă. Dar la chiar se crede mult mai mult decât se crede manaliștii. Că și e acolo, prințesa mea, dragostea mea, regina mea, cicalaca, cichicea. Dar parcă, hai că e a mea, știi, în modul ăsta, deja mâini la modul ăsta, deja paranoicul de filiație începe să creadă, deci că crede sigur că, da, de fapt e parte dintr-o familie regală și l-au încurcat, deci nu mai recunoaște părinții, nu mai vorbim că nu are prieteni, el se comportă ca un rege deja. Da? Dar asta e a doua formă. Iar a treia e cea mai gravă. E aia din schizofrenia paranoidă, în care deja omul, subiectul, nu mai ține cont deloc de realitate. Se crede super bogat, a fost mare șef, mare comandant, mare patron, deține o avere fabuloasă, deține uriașe imperii financiare, nu știu ce, dar, hop, cineva i-a tras clapa și a ajuns la ospiciu. A ajuns la spitalul de psihiatrie. Da. Se duce la cineva, dă-și tu o țigară, știi?
Că după aceea îți dau eu înzecit când ies de aici. Nu mai ține cont de realitate. Păi către asta ne duce, din păcate, sistemul ăsta. Ne duce așa într-un narcisism din ăsta, nu mai știm încet. Către ce zonă? Da. Că asta este, din păcate, cel mai rău lucru al capitalismului ăsta de cumetrie pe care îl trăim, anume faptul că e toxic. Introduce un fel de toxicomanie din asta narcisică. Parcă e o travă, știi, pe care o lansează și omul o înghite, știi, ca să supraviețuiască. Ca să poată să-și mențină spiritul cât de cât echilibrat. Păi, de-aia strigă Mircea Badea pe Shelley, că ascultă manele. Și de-aia sunt maneliști în mare parte blamați. Da, într-adevăr, au versuri mai slabe, au, muzica e cam furată de pe colo, până și din muzica clasică e luată, da. Dar de aici până a spune, stai bă, că din cauza maneliștilor, nu știu ce, nu știu cum, se întâmplă în țara asta, hai, nonsens. De fapt, realitatea e următoarea, că toxicitatea asta a nimicii lansată în societate trebuie să se manifeste la ei în corporații acolo. Să te simți acolo mare. Vino coace că te fac aici manager. Te fac director. Dar tu trage tare zile, săptămâni, weekenduri. Rupe-te aici în două. Pe când maneliștii, evident, fac chestia asta cumva, trișează sau la fel și drogații. Nu încurajez pe nimeni să folosească așa ceva, dar uite că drogatul face cam același lucru. Își trăiește narcisismul tot așa niște iluzii din astea psihotice, ca în schizofrenia paranoidă. Care schizofrenicul are deja niște deliruri cu privire la viața lui. Trăiește într-o lume din asta, care nu mai are niciun fel de legătură cu realitatea. Realitatea nu e nici observabilă. La fel și drogatul, care folosește droguri din alea foarte puternice, se retrage într-un moment într-o schizofrenie, într-un delir din ăsta în care narcisismul lui e satisfăcut. O perioadă, nu știu, o zi, două, trei, nu știu, că n-am folosit niciodată, el s-a retras din toxicitatea asta nimicnicii pe care capitalismul o lansează în societate și cu care ne contaminează pe toți. Da. Cam asta e marea problemă și cu Shelley. Da. Cam de pe acolo vine. Mai ales că el a cam luat-o de vreo 2 ani încoace către politică. Și în general sistemul investește în opinii din asta care n-au legătură cu politica profundă sau aia spusă la televizor, în care ți alegi ba unii, ba pe alții, știi, când PNL, când PSD. Dacă ai o altă opinie în care și PNL și PSD aceeași mizerie, atunci nu-i de bine. Da. Trebuie să gândești în limitele astea impuse de ei acolo, care creează o opoziție din asta artificială, când cu unii, când cu alții și tot se perindă pe la putere. Da. Și atunci, pentru a bloca niște idei din astea care nu se suprapun peste mentalitatea asta, uite, investesc în materiale precum făcute de Shelley de pe la 11 ani, pe care nu le-am văzut. Dar el a spus cum le-a făcut. Da. Lucruri din astea mai simple, mai de copii sau eu știu, altfel de lucruri care nu au legătură cu politica și cu întrebările privind viața ta și nimicnia toxică lansată de capitalism. Ei, după ce au investit, l-au popularizat, adică la modul că, să nu vă imaginați că o postare de pe internet, de pe social media nu e controlată. Adică ea poate fi stopată sau pompată. Ei, alea lui Shelley au fost pompate și lansate peste tot în fața altora, ca să ocupe timpul.
De vreo 2 ani de zile și îi face un pic rabatul și uite, și-au ce aminte de prin școală că nu e în regulă cu școala. Și acum sistemul cumva ia înapoi investirea. Da. Acum apasă pe celălalt buton. Băi, cât ai mers cu alte lucruri, cu glume, cu nu știu ce, cu glumițe, e bine. Când nu, când o dai în hai să reformăm, să facem ceva mai bine în țară, nu e bine. Că planul e altul. Trebuie să vindem pe tinerii ăștia de prin școli, să-i vindem ca sclavi dincolo. Da, ăsta e planul. Și așa se poate explica și ce s-a întâmplat în 1989. O să revin cu detalii. Da? Deci cam asta e și cu problema asta cu scandalul cu Shelley. Hai! Mai vorbim și altă dată. La revedere!